Salutați și bine ați venit la un nou episod. Astăzi vom juca mapa făcută de Vali IT. Îi mulțumesc că mi-a făcut-o și nu uitați să strângeți cât mai multe like-uri. Și da, hai să începem. Ceau, din IT, sunt Vali. Mapa special pentru tine, sper să-ți placă. La final dai mapei notă. Reguli: nu sparge blocuri, nu pune blocuri. Regula pentru abonați: peste 3 like-uri. Kitul este în dreapta. Bun, hai să luăm kitul. Bun. Bun. Hai să mergem mai departe. Parkour level 1. Hai că îmi place parkour. Adică, hai să-mi pun asta pe mine. Așa. Nu e chiar așa greu. Hai că l-am făcut. A fost greu. N-a fost chiar așa greu. Bun, level 2, The Dropper. Mamă, de ce n-altul l-a făcut? Place. Așa. Să vedem. Adică ar fi mai bine să mă arunc armură, totuși. Fiindcă, nu vreau să aruncăm aici jos. Poate o să o pierd. Așa. Și săgeata asta. Bun. Și acum putem să sărim. Da, e că greu, dar ce? Nu pot să cred ce... Las, oricum. Hai totuși să ne opunem. Așa că nu o să murim. Așa, să vedem. No, nici nu mi-a luat prea multă viață. Să vedem. Și eu nu o să-mi dau bătută până nu-l fac. Neapărat. Bă! Am luat-o. Nașpa. Și să știți că în ultima vreme nu prea am făcut episoade, de aceea... Uite câte... În ultima vreme nu am prea făcut episoade și chestii de genul. Și de aceea am vrut ca episodul ăsta să fie mai special. Și de aceea... am zis să i-am zis lui Vali IT să-mi facă o mapă. Deci de data asta, dacă nu sărim, oh my god. Și da, v-am mai zis că aș vrea să strângem multe like-uri. Fiindcă, da, v-am zis că și mulți abonați, v-am zis că nu prea am mai postat episoade în ultima vreme. Și Lisana Haina. Postăm un episod foarte special. Și a fost de acord și Vali IT să-mi facă o mapă postare. Oricum și eu o să-i fac mape.
E greu. Ăsta, dropperul. Cam greu. Da, deci Vali să știi că e cam greu. Oh my god, deci chiar. Oh. Deci trebuie să reușim de data asta. Oh my god. Da, deci. Hai cu Dumnezeu. Oh my god. Deci o să fiu corectă și oricât ar dura să știți că o să filmez și o să fac. Și să vedem, trebuie să reușim. Neapărat trebuie să reușim de data asta. Este! Nu pot să cred. Dar ăsta chiar a fost greu. Deci levelul 3, mini survival. Bun. Hai să strângem. După cum știți, asta este versiunea nouă și e mult mai faină. Bun, să strângem și cobblestone. Strângem și asta. Da, și îți mulțumesc încă o dată că ai făcut mapa asta pentru mine special. Așa. Și hai, fă-te mai repede. Bun, și hai să strângem și... Stai că îmi trebuie să fac asta. Ce? Ce vrei, mă? Vrea să fie și pe survival. Așa. Bun, hai să trecem. Sper că ți-a plăcut mapa. O notă mapei. Dacă vrei, te joci cu trenul. Da, aș vrea. Aoleu, nu pot să cred, am uitat ceva. Scuze. Am uitat să fac turnăcopul de diamond. Deci, așa, bun, e gata misiunea. Și putem ne jucăm. Deci mie mereu m-au plăcut astea pe Minecraft.
mai ales că versiunea asta nouă e chiar foarte faină. Da, deci cam atât cu acest episod. Nu uitați să lăsați cât mai multe like-uri. Am fost Adina IT și la revedere!